măcar să bag muzică cu aia. Aia, mă risc, papula. Lăutăreați că ați zis, vă bag pe a voastră. Arma în mână, ce dracu, cine? Păi, sunt 8 player pe server, cu aia, ești nebun la cap. Am dat spectate pe toți playerii posibil să văd ce fac cu aia. Sperând și crezând că o să fie un stream sniper care își bate pula de mine. Dar nu înțeleg cum ai putea să te îmbrace în ăla. Hai, îi dăm așa. Puteți să băgați și voi un Dani Mocanu ceva, o taraban, o ceva, băieți, vă rog? Să-mi bag pula în ăla de a pus melodia aia. Oh my god, nu pe Vito, vă rog, nu pe Vito, coaie. Ok, cred că ar trebui să schimb muzica. Oh, mai bine. Mai bine. Mai bine. Tu-s morții, mătii, băga mea și pula măta să-mi bag futu-ți. Mamă, să-mi prea căcat cu aia pe mine, să-mi prea căcat cu aia pe mine. Să-mi prea căcat cu aia pe mine, să-mi prea căcat cu aia pe mine.